Bună și bine v-am găsit la acest video. Azi ne jucăm ăsta, cap de aspirator robot. Am citit acolo în joc înainte să începeți. Cam așa arată, nu așa, arată diferit. E că aici există și bot, adică bot mode și player. Și ăsta e ca, cred că poți să ți-l cumperi, n-am habar, abia acum am intrat și am citit să văd ce e acolo. Nu e foarte mult despre joc, numai că ăsta se numește, nu se numește asta, în engleză, știți cum am zis eu, adică, aoleu. Fine, el întotdeauna se numește Panic Release, adică K, și pe aceea A, și R-E-A-R-I-A-S-E. Cam așa se numește. Nu-i nimic, o să vedeți cum se scrie când o să mor în acest joc, că poți să mori. Că în total parcă știu că avem 3 vieți. Și aspiratorul ăsta, vedeți mâinile astea care și le dă așa. Deci el cu aia îți va da pumni sau ceva de gen. Și cam așa. Ok, deci hai să vă duc, să duc oamenii ce mai mult. O să mă duc și aici, to join. Hai, ne trebuie unul. Put mod. Hai, încă mai mulți. Hai, veniți mai mulți aici. Nu uitați să abonați la canalul meu și să dați like. Mie foarte mult mi-a plăcut jocul ăsta. Nu că mi-a plăcut, dar mi-a plăcut foarte mult ce scrie și de-aia am decis să mă joc. Ok, deci nu am bani ce trebuie de făcut aici. În total știu că suntem într-un magazin. Și în acel magazin trebuie să sunt ceva produse care parcă trebuie să le ducem la un aparat. Să le scanezi sau ceva, cam așa. Bot mod. Ce cu semnul n-am habar, dar ok. Ok, hai să vedem. Cam așa arată ce asta cake. Vedeți, ăsta e aspiratorul. Oh no. Attention shoppers. Walmart is now closed. Walmart is now. Ce-a întâmplat? S-a întâmplat ăla. Acum devine ăla nebun. Ok, hai să vedem. Ice cream sandwich, orange juice și popcorn. Aoleu, bă, pleacă tu de aici cu orange juice. Ok, prima dată o să mă duc pe orange juice. Și mi-e foarte frică orange juice. Ăsta e orange juice, bă. Orange juice, gata, am luat. Popcorn nu trebuie. Și ăsta, ice cream, ca cum ar fi. Au schimbat. Unde e acum ăla? Ce ăsta? Ice cream, nu. O să numea frozen pizza, nu. Popcorn-ul tot, dar trebuie să-l caut. Ca și cum te într-un magazin. Popcorn, exact ce-mi trebuie. Popcorn. Da, uite, când se de fata asta, înseamnă că el nu-i pe aproape. Hai să văd ce e asta, ce mai... Aha. Aici sunt la fructe, taraba de fructe. Mie nu trebuie taraba de fructe. Îmi trebuie să găsesc ăla. Dar n-am habar unde ai problema.
Bineînțeles, nu prea bine. Aoleu, aoleu! Vedeți cum arată el? Cred că trebuie să mă duc încolo. Aoleu, m-am și văzut. Ai ușa de scăpare. Dar nu găsesc colaci. Pizza. Nu poate să fie. Uite, exact, ice cream sandwich. Acum trebuie să merg acolo. Mama nia, măi, pleacă măi și tu de acolo. Ce robot mai și tu? Ei, hai, mai repede, mai. Așa. Yes. Până l-am făcut. Primul. Acum trebuie să găsesc al doilea. Și ăsta în habar, ok. Ăsta, deci ce-mi trebuie? Start pressed. Că din aia de spălat dinți, pasă de spălat dinți. Fruit cup. Ok, n-am habar ce asta. Și carrot, măr. O să mă pe chestia asta că n-am habar ce e. Fruit cup. Oh, carrot. Fruit cup. Fruit cup, trebuie să fie pe aici. Dar e fruit. Băi, da, nu mă împinge, pleacă, că te împing și eu. Fruit cup. Bra. Drop. Mă, dar nu mai mă împinge, lasă-mă. Hai pe shift. Bă, vin aici, că dacă nu stau, lasă-mă în pace. Acum vine și ăsta după noi. Aoleu, tot pe exact ce-mi trebuie. Și fruit. Ha, ce bine că vine după ăla. Ha. Fruit. Unde-i fruit? Păi dacă ați găsit și o fruitul ăla. Aha, ăsta e fruit cup. Acum să mă întorc acolo, dar asta să plimbă pe aici, ai problema și n-am habar unde e. Că vreau să iau de la capăt dacă mor. Adică nu e de la capăt, de respawn în lobby. În total suntem într-un, ca și cum Carrefour sau ceva. Și de escape. Charlie, păi da... Scanează mai repede. Și ce? Aici ce mai? Codul puter? Nu! De unde o să știu că era acolo? Și nici n-am citit tot. Codul puter. Vai, bă, Leo, vine și ăsta, după mine pleacă-mă de aici. Coderul buter, da. Aș dori să avem abilitatea să pot să-l împing pe ăla. Acum am rămas cu două vieți. Trebuie să mai am ce era acolo. Coder buter am luat. Ce asta? Breathless lemon. Lemon trebuie să fie pe aici. Lemon. Și... stați. Breathless. Chips. Breathless, exact. N-am habar, jocul ăsta mie chiar foarte îmi place. Nu știu când s-a făcut, numai că eu azi l-am văzut și am decis să mă joc. Încă e interesant. De trap. Ce? Oh, escape. Am reușit.
vreau să iau alea și... Hai să ce e aia. Ce tare. Place. Am locul 3, stay time 6 minute, like 2, atentat 10, let's push it 5, times push it. Ok, USK, acum o să vedeți cu... Uite, Panic Relay, puneți pe stop și o să vedeți exact ce este. Ok, acum o să joc a doua oară jocul. Hai să jucăm a doua oară. Dar mai întâi vreau să mă uit ce ăsta. Dar de ce ăștia tot să duc pe bot? Player. Hai pe player. Hai să mă duc în față. Să-ți opui, poate că așa să adună mai mulți. Haide, ce bine că acolo sunt mai puțin. Pe pune mai mult decât noi. Bot. Să duc la bot. Hai, fata, nu. Noi suntem 6. Nu știu cine o fi aspirator, poate eu, poate... Nu se știe cine o fi aspiratorul. Dar hai să vedem. Player mode. Întotdeauna nu sunt eu. Shift push. Haha. În total e totul frumos. Este aspirator pe acolo. Te scanează. Dar în total pe mine nu m-a scanat, dar... Pick up. Attention shoppers. Walmart is now closed. Walmart is now... What? Gata, acum s-a nebunit, nu știu ce sunt. Bă! Hai măi, pe bune fiu. Cake, pasta, donut. Cer cake-ul e ușor de găsit. Donut, cred că ăsta era donutul, exact? Să mă uit. Ăsta era donutul, exact. Tort. Pasta. Pasta aia, unde o fi pasta aia? Pasta. Unele lucruri sunt foarte ușor de găsit în acest joc și mie foarte mult îmi place. Sincer, aș vrea să mai joc o dată. Poate reușesc și o să fiu din ăla player, din ăla. Chiar aș vrea să fiu. Să văd cum e. Pick up, trebuie să mai găsesc un din ăla, dar... uite-l. Când e player, mai greu. Ce-sta? Breed, from, swap. Breed. Pâine, dar nu știu unde să găsesc pâine, că nu prea am văzut o pâine când m-am plimbat. Pe aici, pâine. Totdeauna să mă uit pe pâine, pentru că celelalte... uite, swap. Pâine. Și atacare la 3 la oricum. Aoleu, acum trebuie să mă întorc acolo. Ei, eu mă gândeam la pâine și de-aia am uitat. Ce mai era? Mushroom. Mă gândesc oare cum arată mushroom-ul ăla. S-au schimbat lucrurile, acum trebuie să le caut. Poate găsesc un mushroom pe aici. Dar nu prea să văd pe aici mushroom-urile astea. Ha! Mushroom. Uite-l! Mushroom. Da. Ok. Aoleleu! Văleleu, vine ăsta.
Pa, pa! Să vină după voi. Hei! Uneori poate să fiu rea, numai că prea mereu îmi place. Deci total mai avem 6 minute. Ok, hai, scanează-te mai repede. Cred că ăsta a fost primul care... A, nu, ăla a fost primul, ăsta e al doilea care fac. Stai, după tine vine sau nu? A, nu. Stai, dar mi-ar vrea să văd, dar nu, poate nu văd. Care este ăsta, deci... Așa că o să încerc să caut... Unde poate să mai fie? Dar oare unde mai poate să fie? Că doar tot să fac. Dacă nu reușesc în timp, apoi... Ba, oleu, vine și ăsta. Ce-am făcut ăsta, drag? Cred că ăsta s-a oprit. Acesta... Cereal, water. Cereală și water. Cereal, thank you. Bă, vei nu aici. Și apă. Apă. Și apă de unde fac? Că nu prea... A, uite, apă. Bă. Băi, de unde să știu că ăsta era după mine? Că e și plec. Vă dați seama că o să alergi mai repede. Sper 100% că o să mă prindă. Hai mă, pe bune! Și vreau să vă zic că când vă dă un din ăsta, voi puteți succes. Prinde cardul ăsta. Escape, gata. Deci am asta primul loc. Glow și o să dau pe el. Mai joc o dată ca să văd dacă pot să fiu și eu din ăla și gata. Adică aspirator. Adică ăsta cap de mătură, aspirator, robot. Bot, mă, dar de ce toți acolo să bag? Și acolo party la bot mod sau ce? Hei, i-aș vrea toată să vin aici, numai că nu prea vin oamenii. Așa, deodată o să sar pentru a veni oameni. Ui, hai, veniți aici cât mai mulți. Kitty, hai. Cât mai mulți, veniți. Yay! Player, aș vrea eu să fiu. Am intrat prima aici. Hai, cât mai mulți, veniți. Mamă, în total 17, hai. Gata.
Dar suntem 10. N-am mai avut niciodată un server așa. Hai că bine, sper să fie robotul, adică cap de mătură, aspirator și mai departe. Cap de mătură, aspirator, robot. Deci eu tot... Bă, dar nu mă împinge pe mine, că la unul nu te vezi. E foarte drăguț. Attention shoppers. Walmart is now closed. A zis că exact când Walmart asta sunt noi, a zis nu, suntem încuiați aici, a zis. Deci, 3 aparate, una acolo și una acolo. Cheese, pear, fruit cup. Cheese, fruit, cheese. Și pară trebuie să găsim de acolo. Exact, sper că pe acolo să nu se plimbi robotul. Deci dat... Aoleleleu. Cer itemele care îți cad pe jos, care nu-ți trebuie, le arunci jos. Și da, astea se întâmplă, ești foarte ciudat. Și unde e para aia? Panic standard. Ce panic standard? Ar fi tare dacă puteam din magazin să mâncăm chestiile. Ok, deci trebuie să merg acolo. Este asta am făcut-o. Gata. Competenți more scanners. Pauleu! Hai, băleu! Ăsta vine aici. Bă, tu nu faci smecherii cu noi, auzi? Așa vețel, tiusipă. Bă. Tiusboc, cereal și pâine. Cereale și tiusboc. Băi, sincer, aha. La țintă, exact, la țintă. Hai pe bune, mai pe mine mă fugărești, du-te mă de aici. Că oricum nu o să mă poți fugări. Bă, cred că plec. Era de aspirator ca robot. Că mă enervează. Încă te și aspiră. Asta cam se întâmplă când te blochează aici noaptea. Nu știu de ce au format așa. Că ne-am cuiat aici și acolo a zis: doamnelor și domnilor, să închidem magazinul. Adică ăla a crezut că mai e cineva acolo, casierul, adică cine lucrează aici. Și după aceea a văzut că nu mai e nimeni, a plecat și ne-a stat pe noi aici. Ok, trebuie să găsesc ăla. Oare unde o fi? Uite-l.
pumping, beans și haide, nu știu, ăla, pumping, beans, era acolo, pumping și din aia, așa, chicken, pumping și bands care l-am aruncat tot degeaba pe jos că trebuia. Nu s-a făcut vars. Pumping-ul, nu bine. Pumping. Așa, acum o să merg acolo. Și să iau pumping-ul. Tot ce trebuie să fac este să merg acolo. Păi, aoleu, vine asta. Ce bine că n-am nicio viață pierdută. Stai că fac șmecherii cu tine. Bă, dar du-te după altcineva, nu mai te ține după mine, ce sunt eu aici? Aoleu, dar nu scap, nu mai scap de ăsta. Ăsta se ține după mine, ca să... Bă, da, nu mai e nimeni, stai că o să ne împărțim așa. 1000 de ani și bine. Aoleu, dar băi, dacă o să mă împărt așa, nu mă ajută cu... Nu poftim, așa cum știam. Acum du-te iar și ea. Of, nu putea să fie cineva. Nu te înțeles, s-a ascuns ca să... Scanez acolo, repede. Trap door to escape. Okay. You escape. Close și gata. Ok. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like și să vă abonați la acest video. Pa, pa! Să știți că o să mai facem episoade din asta dacă o să mai apară Chapter 2. Așa că, pa!